Iisus trecea prin Erihon și cercetorul orb în strâmțe, de jos din colb simți un zvon, un rip de pași în lași cadențe. Iisus trecea sub cerul greu, printre grădini cu roșii coapte, iar zorii se înălțau mereu, dar pentru orbul Bartimeu era tot noapte după noapte. Iisus trecea încet și apoi într-o solemnă fericire venea cu el un lung convoi ca o coloană de eroi glorificând un rege mire. Iisus trecea și un murmur sfânt vibra în lor ca niciodată. Ciulit urechile în vânt, el prinse în taină un cuvânt și inima a început să-i bată. Simțea ceva ca un fluid, ca o mireasmă de zambilă și orbul a strigat livid. Ai milă, fiului David! Iisuse, Salvator, ai milă! Doi, trei pe margini se înfruntară. Hei, cerșetor neobrăzat, ce strigi așa? Oricât e de amară, nu poartă scrucea cum ți-a dat. Rămâi în pace, scovară. Dar orbul, fără căpătâi, strigă mai fără de rușine, mai fără teamă ca întâi. Iisus, fiului David, rămâi! Ai milă, Doamne, și de mine! Și s-a oprit Iisus acum, pătruns de omenească-i dramă, putea să treacă, nici de cum. Și orb aude un glas pe drum. Hai, îndrăznește, că te cheamă! Mă cheamă? Cum? Chiar El, Iisus? Hai, nu mai zăbovi, te așteaptă! Pe mine, chiar? Ce al Iisus? Pe Bartimeu, așa a spus? Și orbul parcă se deșteaptă. Atunci tot ce-a fost adus și ca nebun de bucurie se înaltă Bartimeu în gând. Își scoate haina, o scrușie și o scânde stup jos la pământ. Acum, peste o clipă, două, eu voi vedea ca orice om. Și apoi cu mâinile amândouă îmi voi zide o casă nouă și voi să din pom de pom. Așa eu nu mai sunt un plin căzut în spin la oale sparte. Eu pot munci, hei, la o parte. Așteaptă fiul lui David. Dar mai târziu, ca peste veac se aude lin, în glas ca mierea, o, Bartimeu, ce vrei să-ți fac? Rabunii, sunt un om sărac, nu-ți cer nimic, numai vederea. Apoi covoiul a pornit și într-o solemnă fericire un nume sfânt era joprit. Iisus, Iisus, Iisus. Și mii de pași au năvălit, călcând pe haina zdrâmplită, căci haina a rămas în drum, căci nimeni mintea nu și-a pus cu o streamță bună pentru drum. Iar Bartimeu mergea acum după Iisus. Și acum, Iisus, Mesia, trece încet și gând pe strada ta. Mulțimea iarăși îl petrece, dar tu îl privești crispat și rece. Tu n-ai ce-i cere, tu n-ai ce-i da. Spre solul dragostei cerești ce-i or, ce-i surze aleargă în tron. Iar tu stai demn, tu nu cerșești și nici măcar nu știi că e sărac și or, și sur și gol. Convoiul totul se oprește, stau mii de chipuri fără gai. Un om aleargă și șoptește, Iisus te cheamă, îndrăznește să vii la El. De ce mai stai? Eu sunt or. Or sunt destui. Nici mult nu sunt, eu spun ce am de spus, eu inima nu dau oricui și nu cer milă nimănui. Hai, vino totuși, vino la Iisus. Nu vreau de nimeni să ascult, voința mea mețeu, mețel. Eu vreau plăceri, eu vreau tumult, Iisus e sfânt, o, chiar prea mult. Hai, vino totuși, vin la El. Ascultă, singur tu te minți. Tu nu ești ori ca Bartimeu, tu vezi, auzi, vorbești și simți. Dar vai, cu ochii tăi prea strinți, nu-L poți vedea pe Dumnezeu. Ascultă, acel ce te-a chemat, nu-i doar pe umbra un gând, e Dumnezeu ce te-a creat, e Fiul Său crucificat. De ce nu vii la El plângând? Ascultă, nu te prinde teama, ai ochi, atunci de ce nu vezi? Nu simți ce fericire pierzi.
te așteaptă Dumnezeu, ia seama. Amin.